feluri în care oamenii pot să călătorească și să descopere lucruri interesante, misterioase sau pur și simplu frumoase. Personajul nostru, cel alături de care vom descoperi Transilvania, va căuta în cărți vechi, unele chiar uitate, din mari biblioteci sau arhive, istorii și legende fascinante și pline de mister despre acest ținut și despre locuitorii săi, fie ei principi, cavaleri, oameni de rând, sau chiar despre un îngrozitor, dar faimos vampir, a cărui poveste a făcut în conjurul lumii. Și vechimea sa de peste 6 veacuri îl fac atât de căutat. Nici chiar poziția lui ce domină trecătoarea dintre munți cu pături dese și peisaje plăcute privirii. Mai e și altceva. Și anume, dorința de aventură sau senzațiile nemai avute de teamă și fascinație pe care le încearcă toți turiștii care vin aici. Pentru că se spune că acesta este castelul lui Dracula, Contele Vampir. Așa se explică faptul că sunt destui care ar dori să plătească pentru a rămâne peste noapte în castel, dar probabil înarmați cu un crucifix și cu mult usturoi. Îndeosebi, turiștii de peste ocean sunt atrași de astfel de experimente, pentru că mulți dintre ei de-abia acum descoperă cu surprindere că Transilvania, Contele Dracula, există cu adevărat. Până acum, pentru ei, Transilvania nu fusese o provincie reală din România modernă, ci un ținut imaginar, o plăsmuire scriitoricească. Fiecare zid, scară, turn sau chiar orice piesă de mobilier poate fi la castelul Bran un posibil simbol, un element de legătură între lumea reală și cea imaginară. Dar vampirul Dracula nu a fost niciodată la Bran, cel puțin nu în roman. Scriitorul Bram Stoker și-a ales alt spațiu din Transilvania pentru a localiza în romanul său Castelul lui Dracula, și anume undeva mult mai la nord de Bran, lângă Bistrița. După ce și-a publicat romanul în anul 1897, el a fost felicitat pentru descrierile sale corecte și sugestive, cu toate că nu a vizitat niciodată aceste locuri. Orașul Bistrița este într-adevăr, cum scria Stoker, un orășel vechi, foarte interesant, cu o existență zbuciumată. Catedrala și clădirile din centrul orașului, privite cu ochii întredeschiși pentru estomparea aspectelor moderne, ne-ar face să trecem cu imaginația în secolele trecute. Bistrița este cel mai apropiat oraș de castelul lui Dracula. Dincolo de el, drumul urcă spre pasul Bârgăului, locul înspăimântătorului castel, vast și căzut în ruină, zidit pe piscul unui munte tocmai pentru a fi inexpugnabil din 3 părți, cu ferestrele în afara bătăii arcului. Castelul Contelui Dracula se afla, spune scriitorul irlandez, chiar la hotarul dintre Transilvania, Moldova și Bucovina, în inima munților Carpați, una dintre cele mai sălbatice și mai puțin cunoscute părți ale Europei. România este o țară frumoasă, plină de minunățile cele mai neînchipuite.
dar oamenii sunt foarte, foarte superstițioși. În Evul Mediu, această regiune a Europei a fost locul unei rezistențe înverșunate împotriva expansiunii catolicismului. Pentru a determina pe creștinii ortodoxi să devină catolici, se presupune că în urmă cu 4 veacuri, emisarii catolici au profitat de teama acestora de vampiri, stârnind în bietele suflete spaime teribile. Ei proclamau că tuturor celor îngropați în pământ nesfințit de ei, le va fi refuzată odihna veșnică și vor deveni vampiri. Haosul din care să apară ființa aceasta blestemată, vampirul Dracula, nici mort, dar nici viu, ci amândouă la un loc. Însă așa cum contele vampir Dracula este un personaj fictiv, așa și urmele castelului său vor fi de negăsit. Finalul romanului este optimist. Dracula încearcă să ajungă la castel, călătorind ziua într-un coșciug, dar este învins înainte de apusul soarelui de urmăritorii săi, care astfel salvează lumea de un monstru. Prin părțile acestea de vampirul Dracula din romanul lui Bram Stoker. Vampirii sunt însă prezenți și acum în toate superstițiile lor. Astfel, se spune că vampirii pot aduce foarte mult rău. Ei îi omoară mai întâi pe membrii familiei lor, apoi, din clopotnița bisericii, îi strigă pe ceilalți săteni care, și ei, mor pe loc. Vampirul nu poate fi omorât decât dacă îi se străpunge inima cu o țeapă, așa cum și Sfântul Gheorghe a omorât Balaurul cu o lance. Tocmai de aceea nu ne vor surprinde în Transilvania numeroasele reprezentări ale acestei confruntări, cea mai spectaculoasă fiind poate statuia turnată în bronz în anul 1373 de meșterii Martin și Gheorghe din Cluj. Acest grup statuar nu își găsește asemănare în niciuna din statuile ecvestre ale goticului și rivalizează chiar cu acela din fascinantul Quattrocento italian. Este reprezentarea unei înfruntări nesfârșite între bine și rău, dragonul fiind și simbolul armatei lui Lucifer, care se opune celei îngerești a lui Dumnezeu. Dracula, personajul real, este voievodul din secolul al XV-lea al țării românești, numită și Valahia. Numele Dracula îi venea de la tatăl său și însemna fiul lui Dracul, adică al aceluia care purta titlul de cavaler al Ordinului Dragonului, Draco în latină, titlul conferit de împăratul Sigismund de Luxemburg. Legendele au țesut fire atât de încălcite în jurul principelui Vlad Țepeș Dracula, încât adevărul se va împleti întotdeauna cu misterul. Istoriile de groază răspândite de către negustorii sași din Brașov, Bistrița sau Sibiu au făcut din el, în imaginația transilvanenilor și a locuitorilor restului Europei, un erou demonic, fioros și însetat de sânge, un vampir.
Acesta a fost modul prin care negustorii au reacționat la măsurile severe luate de voievod împotriva acelora dintre ei care nu au respectat legile vămilor. În epoca aceea înfricoșătoare, în care era ascultată cu nesaț orice poveste teribilă și apoi relatată la dimensiuni terifiante, istoriile săsești despre voievodul român au început să fie crezute, cu toate că la Roma și Veneția, Vlad Țepeș era considerat, în urma victoriilor răsunătoare împotriva Imperiului Islamic, drept un erou al creștinătății. Ca și acum, oamenii aveau nevoie de știri senzaționale, îngrozitoare, care să vină de departe, din locuri unde este mai rău decât la ei. Ceva mai târziu, cărturarii medievali vor încerca să-i facă un portret cât mai aproape de cel adevărat. În cosmografia sau descrierea lumii, vorbind despre principele români, Sebastian Münster a pus accentul pe vocația dreptății și pe independența sa față de turci. Se amintește că Dracula era de o cruzime și de o dreptate nemai auzită și că a tras în țeapă nenumărați turci, iar el stând printre ei, se ospăta strălucit cu prietenii. S-a purtat cu atâta asprime, încât în acea țară barbară putea oricine să stea cu avuțiile sale în mijlocul pădurilor, în cea mai mare siguranță. Vlad Țepeș Dracula se pare că s-a născut pe la 1430 în această casă din vechiul oraș fortificat Sighișoara. Este o casă solidă, cu ziduri groase ca de fortăreață. Undeva s-a mai păstrat un fragment dintr-o frescă de familie din veacul al XV-lea. Oare să fie acesta un portret al lui Țepeș? Este un mister care poate nu va fi dezlegat nicicând. Chiar în apropierea casei lui Dracula se află turnul cu ceas, un adevărat simbol al orașului, ridicat și mai înainte, în veacul al XIV-lea. Bineînțeles, orologiu a fost montat mult după aceea, la începutul secolului XVII. În vremea lui Dracula, prea puțin oameni țineau cont de împărțirea timpului zilei, dar chiar cu mare greutate puteau să-și indice propria vârstă. Este numit la o vârstă tânără comandant al armatelor de graniță din sudul Transilvaniei. Suntem în vara anului 1456. Cel care îi arătase încredere și prețuire era Ioan de Hunedoara, cunoscut și cu numele de Iancu, guvernator al Ungariei și voievod al Transilvaniei. Și poate că a fost bine primit aici, la Hunedoara. La curtea viteazului cavaler Ioan, marele erou al creștinătății, primul care a îndrăznit să-i atace pe otomani de când au venit în această parte a Europei. Ioan de Hunedoara făgăduise la alegerea sa ca guvernator că va apăra întreaga Ungarie, iar aceasta nu l-a făcut niciodată să-și uite mica sa patrie carpatică și să-și piardă instinctul românesc. În vremea aceea, castelul nu semăna cu ce vedem noi astăzi. Fiecare generație care l-a stăpânit apoi a mai clădit sau a mai transformat câte ceva. De aceea, în castel se poate desfășura o lecție completă de arhitectură gotică, aici fiind adunate toate elementele sale, de la perioada timpurie până la stilul flamboyant din faza sa ultimă de dezvoltare.
Tot aici se împletesc și multe legende, de la cea mai veche, care atribuie construcția castelului unei vremi când giganții stăpâneau lumea și când fiica unui uriaș puternic l-a construit, până la aceea care lămurește originea lui Ioan de Hunedoara, imortalizată pe blazonul acestuia. Pe când era foarte tânăr, Ioan ar fi dobărât cu săgeata un corb care îi furase inelul strălucitor, singura dovadă a originii sale regale. Impresionat de poveste, regele Sigismund al Ungariei hotărâ imediat ca blazonul lui Ioan să fie corbul cu inelul în cioc, iar neamul lui să fie ridicat la mare cinste, dăruindu-i întreg domeniul Hunedoarei. Și chiar înainte de a muri, după ce apărase Belgradul de armatele lui Mahomed al II-lea, cuceritorul Constantinopolului, însuși papa de la Roma îi recunoscu meritele, numindu-l atletul cel mai puternic, unic al lui Hristos. Ne întoarcem acum la istoria lui Vlad Țepeș, care nu a zăbovit prea mult aici, la castelul Corvineștilor din Hunedoara. Și asta pentru că foarte curând se va îndrepta spre tronul țării românești, de unde va începe să se pregătească pentru confruntarea cu otomanii. Însă, mai înainte de toate, trebuia să facă ordine în țară. Așa că a impus măsuri extrem de severe față de toți cei care încălcau legea, iar printre aceștia erau și acei negustori sași, care, ca într-un modern război al dezinformării, i-au creat un portret cu totul respingător. Pedeapsa cea mai folosită a fost tragerea în țeapă a celor găsiți vinovați. De aici îi vine porecla de Țepeș. Să nu uităm că astfel de metode se înscriau în cadrul general al Evului Mediu. Din îndepărtata Moscova până la țărmurile Atlanticului, istoria a consemnat acest lucru. Ivan al III-lea, Ludovic al XI-lea, familiile Visconti, Sforza și Borgia, cu al său papă Alexandru al VI-lea din luminoasa Italie, Richard al III-lea sau inchizitorii, au folosit din plin securea pălăului, ștreangul, arderii de perunc sau torturile, în scopuri mai mult sau mai puțin politice. Ceea ce este greu de imaginat pentru lumea noastră de acum nu este cruzimea justiției, ci bucuria animalică, bestială, pe care o resimțea poporul în fața eșafodului. Era o adevărată hrană spirituală pe care popoarele din tot cuprinsul Europei o primeau excitate, dornice să se desfete cu noi cazne. Țepeș Dracula a fost omorât mișelește de unul dintre oamenii săi, plătit de turci, care l-a înjunghiat pe la spate. Principele român era atunci la vârsta unei înțelepte maturități. Avea probabil 45 de ani și tocmai ajunsese pe tronul țării românești pentru a treia oară. Trăise o viață aproape senzațională, iar faptele sale, trecute încă din timpul vieții în legendă, aveau să se transforme curând într-o adevărată mitologie, cu o răspândire uimitoare și unică în istoria culturii universale. Astăzi însă este deseori confundat cu personajul imaginar al lui Bram Stoker, vampirul cu același nume, Dracula. Silvania,
coloniștii sași, cei dintre care s-au ridicat oponenții voievodului Vlad Țepeș, au avut o însemnătate poate la fel de mare ca cea a coloniștilor greci pentru antichitate. Ei au venit din părțile Flandrei, ale Rinului de mijloc și ale Saxoniei, goniți de exploatarea feudală, dar mai ales foarte atrași de privilegiile care li se ofereau aici. În secolul al XIV-lea, Sighișoara era condusă de reprezentanții de frunte ai breslelor meșteșugărești. Și tot aceste bresle au realizat și asigurat întregul sistem defensiv, ziduri, turnuri și tot ce înseamnă armament. În anul 1564, italianul Giovan Andrei Agrono, comandantul gărzii princiare, ne înfățișează în descrierea sa despre Transilvania, dedicată lui Cosimo de Medici, prințul Florenței, următorul tablou al Sighișoarei. Această cetate este mai mult grațioasă decât fortificată. Colina pe care se află cetatea este izolată și atât de îndepărtată de celelalte coline care o înconjură, încât instalarea unei baterii de artilerie și atacarea ei ar fi dificile. Viața cetății avea și momente liniștite. Manifestările iubirii nășteau și atunci comportamente duioase, dar și violente. Turnirul a adus în jocul dragostei imaginea eroică. Bărbatul, animat de un ideal cavaleresc, îi arăta astfel iubitei curajul său. Dacă va fi nevoie, cavalerul se va lupta, va suferi și va sângera pentru a-și proteja femeia adorată. Așezările sătești și-au fortificat bisericile și au construit împrejurul lor cetăți cât mai puternice. Târgoveții, meșteșugarii și țăranii liberi au fost încurajați la început chiar de către regele Matia Corvin, fiul lui Ioan de Hunedoara. El le-a acordat acestora sprijin și înlesniri prin scutiri temporare de la îndatoririle militare sau prin scăderi de dări. Vremurile deveneau tot mai grele. Imaginea morții răsuna amenințător prin epocă. Cetatea de la Apolt este situată în mijlocul satului, dar pe vârful unui deal. Ca principiu general de fortificare, cetatea este proiectată după sistemul incintelor concentrice multiple, astfel încât avantajele terenului erau folosite cu multă dibăcie. Odată ce inamicul apărea în zare, se trăgeau clopotele și toată suflarea satului se strângea în cetate. Intrările în cele două incinte ale cetății au fost în așa fel dispuse încât inamicul, care ar fi izbutit să pătrundă prin prima poartă, s-ar fi lovit apoi de piedici din ce în ce mai mari. De îndată ce se anunța vreun pericol, locuitorii își aduceau la adăpost bunurile și vitele. Podul de la intrare era ridicat, se coborau hersele, iar străjerii și luptătorii își ocupau locurile de pândă. Viața își urma apoi cursului firesc în așteptarea încetării asediului. Din turnurile bisericii fortificate de la Biertan se vedeau zările până departe, de unde poate ar fi putut să apară și ajutoare. Zidurile groase de la 2 până la 5 metri și înalte câteodată de 15 metri
sunt prevăzute cu drumuri de strajă, cu metereze și balconașe închise. Așa cum este Bunăoară, această cetate de la Hărmat. Prin găurile zidurilor, apărătorii îi puteau împroșca pe asediatori cu săgeți, gloanțe, pietre sau apă clocotită. Turnurile de la Câlnic erau în așa fel dispuse, încât în caz de atac, dușmanul putea fi prins din toate părțile în focuri încrucișate. În memoriile sale, un student povestește cum a fost singurul rămas în viață după un asediu al armatelor otomane asupra cetății Sebeș. Aici, localnicii mai rezistau doar închiși în turnul croitorilor. Până la urmă, turcii au învins cu ajutorul focului. Această parte a fortificațiilor s-a numit de atunci turnul studentului. De la acel student care învăța limba latină și teologia la o școală a dominicanilor, a rămas cel mai vechi incunabul al unui autor din țările române. A fost cunoscut sub numele Prizonierul Transilvan, iar scrierea sa, apărută după o captivitate de 20 de ani, se intitulează Tratat despre credințele, obiceiurile, viața și vicrenia turcilor. Aceste incunabule sunt primele tipărituri europene din a doua jumătate a secolului al XV-lea, realizate cu ajutorul tiparului cu litere mobile, cruciala invenție a lui Gutenberg. Tipăritul pentru Gutenberg și generația sa nu a fost doar o tehnologie, ci o artă. Eficiența tehnicii de lucru, claritatea imprimării și durabilitatea acestor cărți ajunseseră la un punct dincolo de care nu se vor mai face progrese importante în următoarele 4 secole. Pericolelor care veneau de afară, li se adăugau și cele din interiorul țării, provocate de luptele nobilimii pentru ocuparea scaunului de voievod sau principe al țării în urma proclamării Transilvaniei ca principat autonom. Veacul al XVI-lea a fost unul la fel de plin de frământări. Cealaltă tabără, a asediatorilor, erau urmărite obiective militare sau politice precise, dar adesea războiul degenera într-un ansamblu de acțiuni de jaf și brigandaj. Noaptea era un bun aliat al acestora. Thank you.
În general, ritul investiturii era condus de un episcop, care binecuvânta spada viitorului cavaler. Dar aici, pe câmpul de luptă, armarea unui cavaler era cu mult mai glorioasă. Breslele meșteșugarilor a fost odată asediată fără succes de un capitan al voievodului Dracula. Narațiunile germane au reținut că nenorocosul capitan a fost pedepsit, bineînțeles, prin tragere în țeapă. Este o cetate foarte bine întărită, ridicată la calele munților care despart Transilvania de țara românească. Această cetate este ca un mic ducat. Are în supunerea sa pe boierii români de Făgăraș, care ascultă de castelan ca de un domn al lor. Cetății Făgăraș a fost condus chiar de Dracula. Aceleași povestiri îl înfățișează aici pe voievod, prânzind între cadavrele celor uciși, bucuros de priveliștea macabră. La Preșmăr, lângă Brașov, zidurile au o grosime la bază de aproape 5 metri. Ele sunt dispuse circular, iar în interiorul lor, de-a lungul curtinii, se află o adevărată stupină de locuințe și cămări, cu prispe de legătură în față și scări de legătură din loc în loc. Altarul triptic de la Preșmăr, ce amintește prin realizare de manierismul gotic de pe la mijlocul veacului XV, aparține artei sud-germane, transmisă prin Austria. Scenele biblice îl înfățișează pe Iisus pe cruce, între Maria și Ioan, plângerea, înmormântarea, învierea și mironosițele la mormânt. Dar cel mai de seamă monument al influenței austriece, impregnat și de influențe olandeze, e altarul triptic din Biserica Evanghelică din Mediaș. Avem în fața privirilor o lucrare rară în pictura transilvaneană. Scenele din istoria patimilor care se mai păstrează sunt sărutul Iuda, biciuirea, încoronarea cu spini, batjocorirea, ducerea crucii, pregătirea crucii, Iisus pe cruce și învierea. Toate
toate aceste imagini, care slujeau în evul mediu mai mult decât orice altceva la educarea societății, în general analfabetă, marcau de altfel și sentimentul greu de suportat al unei insecurități generale. De la individul izolat și până la colectivitatea în ansamblul ei, acest sentiment pătrundea fără bariere în acea epocă atât de frământată de confruntări militare. Oamenii gândeau numai în reprezentări vizuale. Tot ce voiau să exprime trebuia așternut într-o imagine simplă. Aceste imagini erau citite și descifrate de la un capăt la altul. Finalul părea destul de fericit așa, încununat cu promisiunea ajungerii în raiul ceresc. Biata omenire avea nevoie de făgăduiala repetată zilnic cu privire la mântuirea cerească și la grija și bunătatea lui Dumnezeu. Leul era un simbol al forței. La mănășturi, în Cluj, e singura mărturie palpabilă a vieții mănăstirești de dinaintea anului 1285, an în care, după marea incursiune a tătarilor, călugării s-au risipit. A rămas leul ca un semn al vitejiei să dea piept cu puterile obscure ale răului. Mentalitatea omului medieval era dominată de amenințările permanente ale răului, personificat de diavol. Reprezentările acestuia erau amenințătoare și infernale. El era răspunzător de marile epidemii, de perioadele de foamete sau de invaziile păgânilor. Bisericile dominau orașele cu mărețele și perfectele lor linii și volume, oricât de înalte și greoaie ar fi fost casele de piatră ale nobililor și negustorilor. Ne aflăm tot în Cluj, în Biserica Sfântul Mihail, care este primul exemplu de plin al Bisericii Hală din Transilvania. Aici, ca de altfel în oricare altă catedrală europeană, se întâlneau clasele sociale cele mai opuse. Cerșetorii și bolnavii se tânguiau arătându-și rădile și diformitățile, iar marii seniori și bogătașii își etalau podoabele și veșmintele luxoase. Sibiul este mare și puternic și nu numai împodobit cu clădiri mărețe, ci și înfloritor de toate negoțurile precum și de alte bogății. Apoi mai este și foarte bine întărit pe lângă ziduri, care sunt late și solide, cu turnuri dese și cu un șanț cu apă lat și adânc, cel înconjoară din toate părțile, afară de răsărit. Este imaginea despre Sibiu, pe care ne redă din urmă cu aproape 5 veacuri, Nicolaus Olahus, ilustru arhiepiscop și diplomat, autor al unor lucrări istorice, geografice și religioase. Aproape de vremea noastră, la începutul secolului al XIX-lea, în această farmacie din Sibiu, l-am fi putut întâlni pe misteriosul Johann Martin Honigberger, pregătindu-și medicamentele.
viața obscură, înnecată în legendă acestui farmacist sas, care nu ajunsese doctor decât prin buna lui hotărâre, căci nu avusese oficial decât o diplomă de farmacist, este înfățișată de Mircea Iriade în novela sa Secretul doctorului Honigberger. Acesta și-a petrecut mai mult de jumătate din lunga sa viață în Orient, cunoscând îndeaproape practicile oculte. A ajuns chiar medicul curții, farmacistul, directorul arsenalului și amiralul maharajahului din Lahore. Dar viața lui Honigberger ascunde și nenumărate taine incredibile. Se presupune că ar fi ajuns și în Tibet, unde a cercetat știința farmacopeii oculte. Privitul focului nu era doar un pretext de transă hipnotică, era o asimilare, o introducere a minții în propriul trup pentru identificarea tuturor combustiilor. Cunoscuse levitația, transa cataleptică, adică ieșirea din trup și suspendarea vieții fără vătămarea organismului, cunoscuse și miracolul invizibilității. El a pătruns în Shambhala datorită tehnicii sale yoga, în care ajunsese maestru înainte de 1858. Conform unei tradiții tibetane, acest misterios ținut înfloritor și plin de vegetație este situat undeva între munții înzepeziți ai lanțului Himalayan, în nordul Tibetului. Doar unii yoghini care au o tehnică desăvârșită pot ajunge pe căi supranaturale în această țară miraculoasă, altfel inaccesibilă geografic. Așadar, Honigberger a fost acolo și Eliade scrie că a fost lăsat să se întoarcă din Shambhala pentru a încerca să reactiveze în Occident câteva centre de inițiere care îl încezeau din evul mediu încoace. Există presupunerea că el nu a știut cum să-și îndeplinească această misiune sau chiar a compromis-o de la început. De aceea a murit în chip atât de misterios la întoarcerea sa în Brașov, unde ne aflăm acum. Clădirile din centrul orașului sunt aceleași pe care le-a văzut și Honigberger, la fel străzile. Iar oamenii, sau măcar unul dintre ei, poate că sunt urmașii celor cu care Honigberger și-a strâns mâna sau a schimbat câteva vorbe. Și plăcut să știm cum a interpretat el acest detaliu, care reprezintă probabil un vasilisc, o reptilă fabuloasă care ucide prin puterea privirii sale și care poate fi prinsă doar cu ajutorul unei oglinzi, în care privirea ucigătoare reflectată s-ar întoarce asupra sa. Să fie oare acesta simbolul legalității care îl pedepsește pe cel ce nu-și arată respectul? Sau, mai mult decât un simbol medical sau alchimic, să fie o imagine a inconștientului pe care trebuie să-l privim și să-i recunoaștem valoarea pentru a nu deveni victime? Honigberger a plecat de aici să descopere lumea pe care a cunoscut-o și prin cele 12 limbi străine pe care le-a vorbit și tot aici s-a întors la sfârșitul vieții. Brașovul e un oraș cu ale cărei imagini se poate încheia și un film, nu numai viața tulburătoare a unui om.
viața să fie frumoasă, rămân aceleași. Acum, ca și odinioară, sunt lectura, muzica, artele plastice, natura, călătoriile. Numai privind adânc în sufletele noastre, vom ști cât de multă nevoie avem de toate lucrurile acestea minunate pentru a ne însenina viața. De când ai descoperit că moartea poate însemna un inevitabil sfârșit, oamenii au vrut să atingă nemurirea. Poate la fel și doctorul Honigberger a încercat prin tot ce a întreprins și a cunoscut să devină nemuritor. Cred totuși că oamenii sunt aproape de nemurire prin ce ajung să cunoască și să descopere. Gândiți-vă la tot trecutul care ni se înfățișează prin cărți sau documente, biserici, cetăți sau castele, la toți oamenii din vechime pe care astfel reușim să-i cunoaștem și să-i înțelegem. Cele zeci, sute sau chiar mii de ani, asupra cărora avem o imagine de ansamblu, suntem, într-adevăr, nemuritori.